Veselește-te cu cei ce se veselesc și plângi cu cei ce plâng, căci acesta este semnul curăției. Fi bolnav cu cei bolnavi, plângi cu cei băcătoși. Fi prieten cu toți oamenii, dar fi singur în cugetul tău. Fi părtași la pătimirea tuturor, dar cu trupul tău să fii departe de toate. Nu mustra pe cineva și nu o din nici chiar pe cei foarte răi în viețuirea lor. Întinde haina ta peste cel ce a greșit și acoperă-l. Și dacă nu poți lua asupra ta greșelile lui și nu poți primi cercetarea și rușinarea în locul lui, rabdă-l măcar și nu-l rușina. De nu te liniștești cu inima, liniștește-te măcar cu limba. Și dacă nu poți, pune rânduială în gânduri, pune rânduială măcar în simțuri. Și de nu e singur în cugetul tău, fi singur măcar cu trupul tău. Și de nu poți lucra cu trupul tău, întristează-te măcar în cugetul tău. Și de nu poți sta la priveghere, priveghează măcar șezând pe patul tău sau chiar întins pe el. Și de nu poți posti două zile, postește măcar până seara. Și de nu poți măcar până seara, postește măcar să nu te saturi. De nu ești curat în inima ta, fi măcar curat într trupul tău. De nu plângi în inima ta, îmbracă-ți în jale măcar fața ta. De nu poți milui, vorbește măcar cu un păcătos. De nu ești făcător de pace, fi măcar iubitor de îmbunare. De nu te poți strădui, făte, măcar în cuget, netrândav. De nu ești biruitor asupra păcatelor, măcar să nu te mândrești față de cei vinovați. De nu izbutești să închizi gura celui ce bârfește pe soțul tău, păzește de măcar să nu te faci părtași în aceasta cu el. De iubești blândețea, rămâi în pace. Și de te vei învrednici de pace, te vei bucura în toată vremea. Caută înțelepciunea și nu aurul. Îmbracă-te în smerenie și nu în mătase. Caută să dobândești pacea și nu împărăția. Iată, frate, îndemnul meu. Mila să-ți sporească în suflet până când vei simți în inima ta aceeași milă pe care Dumnezeu o are față de lume.